Așa de weekend, băgăm niște cărnați Grătărescu de la Cristim. Avem aici vreo 1 kilogram de cărnăciori. Grătărescu, se știe, cei mai buni. Grătărașul este pregătit. Gata să punem cărnăciorii. Uitați, aici avem un grătăraș full. Grătăraș full de cărnații Grătărescu. Numai Grătărescu aici. Uitați. Grătărescu. Merge grătărașul cu Grătărescu, i-am învârtit odată. Ăștia se fac foarte repede. Deja se simte mirosul de ceva puternic dezvoltat. Cărnăciorii de la Cristim Grătărescu sunt exact ce trebuie, cu niște muștar. Îți face papilele gustative să danseze. Vă aștept la Grătărescu de la Cristim să vă dau la fiecare câte un cărnăcior. Ia uitați aici. Cărnăciorii de la Cristim Grătărescu sunt exact ce trebuie și de-abia aștept să-i savurez cu niște muștărescu și usturoiescu. Și rezultatul final, ia uitați aici cărnații Grătărescu. Extraordinar. Poftă mare la toată lumea.